Liviu, ce spun eu și ce înțelegi tu? Într-adevăr, am pus un pic mai mult accentul pe facturi și pe cumpărăturile din casă, pentru că voi, bărbații, sunteți materiali, știi cum zic? Fizici, materiali. Și dacă nu pui accentul pe asta, nu prea captezi atenția bărbaților. Nu că aș dori eu să captez atențiile bărbaților, dar e ca să vă fac să înțelegeți că există și alte aspecte emoțional, fizic și financiar. Adică, financiar, dacă îmi spui, uite, ține, știu eu, 10 lei să te duci să faci cumpărături, nu-ți de ajuns. Păi nu, că vin acasă și eu sunt cu o falcă în cer și una în pământ, că am fost la lucru toată ziua. Nu mai contează că și eu am fost ca femeie, știi? Adică tu ești prioritar, adică cum? Așa? Și mă hărțuiești emoțional, știi? Și dacă îți mai convine, îmi dai și una, știi? Adică fizic, de asta zic, noi, femeile, trebuie să fim protejate fizic, emoțional și financiar. Am pus un pic mai tare accentul pe financiar pentru că știu că asta vă doare pe voi, dar uite, mi-ai dat acum ocazia să-ți spun, știi, când îi dai cu piciorul în minge și ajunge la poarta ta în fotbal, știi, ajunge la tine, trebuie să dai și tu cu piciorul în ea. Na. Acum, Liviu meu, mi-ai oferit ocazia să vă spun tuturor bărbaților că nu există numai aspectul financiar și există și cel emoțional, pentru că există hărțuire emoțională când nu hrănești femeia ta cu te iubesc, mulțumesc pentru ce faci pentru mine, mulțumesc că existi în viața mea, etc., etc., etc. Asta sunt numai câteva exemple stupide, așa, și fizic, să nu vorbim de fizic, Doamne ferește, cum, Doamne iartă-mă, reușești tu ca bărbat să dai într-o femeie? Cum? E parte din tine, serios, cum? Na, zic așa, în numele tuturor bărbaților, Doamne ferește, nu sunt nici hărțuit emoțional, nici fizic, nici financiar, Doamne ajută, dar să fim conștienți de asta.